Astăzi am vizitat o clinică de ochi avansată aici, în India, unde chirurgia cu laser a fost înlocuită de biotehnologia limbii în ochi. Înainte de intervenție ne mutăm în zona preoperatorie. Un robinet comunitar cu apă bogată în minerale grele, ideală pentru înmuierea corneei și umezirea ochiului. Înapoi în sala de operație, specialistul își activează instrumentul de precizie. Procedura cunoscută tehnic sub numele de lingerea profundă a ochiului înlocuiește soluția salină cu salivă, bogată în enzime, și cu orice a mâncat doctorul la prânz. Observați tehnica de extragere a reziduurilor. Îi aduce lacrimi în ochi. Bazele casei lacrimilor. Ne mutăm acum în secția de terapie intensivă pediatrică. Aici, chirurgul șef, cu zeci de ani de experiență în degustarea ochilor, aplică tehnica de imersiune profundă. Doctorul nu doar curăță globul ocular, merge atât de adânc încât îi linge gândurile și resetează nervul optic cu salivă umană. Clienții pleacă mulțumiți. Ori vezi în 4K sau rămâi orb pe viață, dar cu un ochi bine subt. Voi ați încerca așa ceva?